Uite secretul grădinarilor care fac roșii uriașe, sănătoase și gustoase, dar fără chimicale și fără bătăi de cap. Maceratul de urzici. Dar oricum, eu pun un ingredient care grăbește fermentația și transformă totul într-o bombă de nutrienți pentru plante. Îți arăt pas cu pas cum se face, cum îl folosești corect, ca să ai cele mai tari roșii din grădină. Urzicile sunt o sursă uriașă de azot natural, potasiu, fier și calciu. Ajută roșiile să crească mai repede, să aibă frunze sănătoase și multe flori. Mai mult, întăresc sistemul imunitar al plantelor, adio boli fungice și dăunători. În primul rând, trebuie să facem rost de urzici tinere. Luăm urzici tinere cu tulpină, frunze, toată planta o băgăm într-o găleată. Eu am aici o găleată de 20 de litri și o umplu cam 2/3 cu urzici tinere. După ce am umplut 2/3 din găleată cu urzici, turnăm apă peste ele până aproape să umplem găleata. Pe urmă încep să pregătesc drojdie proaspătă pentru a fi adăugată în macerat. Am aici un cub de drojdie proaspătă de 100 de grame. Nu am nevoie de toată cantitatea. Voi lua 50 de grame, adică jumate din cub, pentru a adăuga în macerat. Adaug o lingură de zahăr pentru ca drojdia să se activeze mult mai repede, ca să se hrănească, fiindcă drojdia, după cum știți, se hrănește cu zahăr. De aceea am adăugat și o lingură de zahăr, pentru ca drojdia să se înmulțească. Adaug și un pic de apă, ca să pot să pregătesc drojdia pentru a fi adăugată în macerat. Și amestec drojdia, zahărul și apa pentru a face așa ca o pastă pe care o vom adăuga în macerat. De ce facem asta? Pentru că drojdia declanșează fermentația mai repede și îmbogățește soluția cu microorganisme benefice. După ce am făcut așa ca o pastă, punem drojdia rezultată în interiorul găleții cu apă și urzici. După ce am adăugat drojdia, punem capacul peste găleată și ducem găleata într-un loc semi-umbrit pentru a se macera urzica. 7 zile ar trebui să fie îndeajuns pentru macerat. Au trecut 7 zile de când am pus această găleată la fermentat. E timpul să vedem cum arată maceratul de urzici și vă spun și care sunt următorii pași. Încă de la început pot să vă spun că mirosul nu e unul plăcut, e un miros puternic, nu plăcut și are așa o culoare verzuie maceratul. Vedeți că nu toate urzicile s-au descompus, în special cele de deasupra nu s-au descompus, dar cele de desubt, uitați, s-au descompus și se văd urme în soluție de frunze descompuse. E normal, așa ar fi trebuit să se întâmple. Acum haideți să vedem care sunt pașii următori. Pasul următor este să strecurăm soluția pentru a scăpa de urmele de urzică care nu s-au descompus, să fie o soluție cât mai curată. Ce am eu aici, în această carafă, este efectiv aurul grădinii, cea mai de preț comoditate pentru plantele noastre. Soluția nu se aplică nediluată la plante, trebuie să o diluăm, fiindcă
este prea concentrată, o diluăm 1 litru de soluție la 5 litri de apă și aplicăm 200-300 de mililitri per plantă la rădăcină. Trebuie să udăm cu această soluție roșiile o dată pe săptămână, cel puțin o lună după ce le-am transplantat. Încă după prima udare veți observa că frunzele vor deveni mai verzi, tulpina se va întări și îngroșa și planta va avea un foliaj luxuriant și o creștere accelerată. Chiar după prima udare veți observa acest lucru. Dar funcționează și la alte plante? Da. Poți să uzi ardei, vinetele, dovlecei, dovlecii, toate plantele pe care tu le-ai plantat sau semănat pentru a-ți produce o recoltă bogată și plante care au nevoie de azot în principal. Nu aș recomanda neapărat să udați ceapa sau usturoiul, rădăcinoasele cu această, și rădăcinoasele cum ar fi morcovul, păstărnacul, țelină și așa mai departe, cu această soluție. Dar în schimb, celelalte plante recomand să le udați cu această soluție. Și florile le puteți uda, doar că diluați mai mult. 1 litru de soluție la 10 litri de apă pentru flori. Pentru plantele din grădină, 1 litru de soluție la 5 litri de apă. Acesta este de departe cel mai bun fertilizant pentru roșii, îl folosesc an de an cu rezultate foarte bune. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să dai un like, te rog să lași un comentariu în secțiunea de comentarii și să-mi spui care e experiența ta cu acest tip de fertilizant, dacă ai mai făcut, dacă intenționezi să faci, lasă-mă un gând acolo, te rog frumos, abonează-te, fiindcă urmează un sezon exploziv de grădinărit în care voi scoate foarte multe videouri, cu ajutorul lui Dumnezeu voi scoate foarte multe videouri care să te ajute pe tine în sezonul acesta de grădinărit. Așa că abonează-te și ca să afli de fiecare dată când scot un video nou, apasă și acel clopoțel și dacă îl apeși, tot timpul când eu voi scoate un video nou, vei fi atenționat de către YouTube că am scos un video nou. Mersi, pe data viitoare! Ciao!